Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de Sky PvP. Suntem aici pe serverul Gamester și suntem în confă cu Q-Dirk. Da. The Sun Nubu. Mă duc să Unde cumpăr te-ai o luat? cască. Spun la lume că filmez, Am găsit o așa. cască la shop. Am găsit o cască la shop cu 300 de bănuți Protection 3. Să-mi bag plăt. Doamne. Îmi repar seturile. Na, eu mai bine dau 1000 și lol. Și eu n-am o cască. Așa fac și eu. Dai Așa- acolo 1000 și îți repară tot din inventar. Ăștia. Uite, nu N-am mai filmat de ceva vreme Sky PvP. Bă, știi pe Amanda, stai, America Style. Ce-i cu el? American Style mie îmi dă mereu cu... Doar așa. Deci, nu știu, nu-i dau nimic. Doar îmi dă mereu pe ea, îmi dă cu stacurile. Doar să fac timp cu ea. E fată? Nu știu, mă. O zic că mă știi de pe Play și eu zic că nu te țin minte și eu zic că... Da. Am zis că ok, eu fac Și timp cu cum? tine. Și mie mi-a zis că mă cunoaște și de pe Play și na, i-am acceptat, hai să facem timp, pui mei. Eu stau cu toporul în mână, îl sparg armura și după dau cu sabia. Am un pic de la, nu știu de la, cred că e de la server. Bă, ce s-au de în asta? Bă, Pe Gamester gen sunt multe plugin-uri, mi se pare că și de-aia e lag. vezi că și chiar și ți s-au de nașpa. Auzi? Da, mă. Da, strength-ul. Nu știu. Bă, dar mă enervează cheile astea care ți le dau în inventar, știi? Perdi un slot din inventar unde pun un strength. Cu un strength bag 10 kg-uri. Serios, n-am aruncat asta. Tu le ești. Acum cobor jos. Kill-uri peste kill-uri. Bă, tu ai sabie Knopeg? Nu. Nici eu. Gen, așa, fără Knopeg fac mai multe kill-uri. Nu-i arunc în voi. Nu mă înconă, vino. Bă, dar dau arcașii ăștia în mine. Și după ce aproape îi lăs low, îmi arată că timp. Nu, căzui. Deci să mergem la PvP. Acum mi-am luat și o strength. Ce textură ai? O să-ți o arăt. Adică cred că o pun în descriere. Ok. Una zigzag, versiunea 5. Lol, cu cine mă bat? Cu nab. Cine? Și am și lag și mă enervează. Nu, da. E nabi ăștia, dar nu știu face PvP, știi? Dar vine cu mereu Mor. pe cu seturi, nu tacate, mă. Vin cu seturi pe ei, știi? Da. Mamă, ce lag îi. Îi prinzi într-un combo, îi prinzi în combo și după zic că ai hack, nu. Mor. Bă, tămam îmi băgai morul și îmi dă de un hit și mă omoră. Ce nu mă? Vai de mine. Bă, ce lag am, mă, să mor eu. Că Nu mă și dai lag, enervează. eu tot am lag. Uite, că mor acum. Unde ești că te ajut eu? Ula mea. La spawn acolo. Da, tu dai cu sabia, mă. Ăla dă cu sabia și se crede mare. Mare balașan. Ăla tu nu mai da cu sabia. Da. Mică, dar cum ia, dar mi-o dă rect de vreo câteva ori. Da, nu-mi dai rect, mă. Acum nu-mi dai rect. Nu-mi dai rect, eu zic. Nu-mi dai mie rect, mă. Se face la, știi de la ce? Ăștia au arc și dau cu săgeți. Gen, îți face lag de la săgețile astea care sunt pe jos. Sunt multe entități. Și de la mapă, că edita mai mapa.
Nu știu, da. Easy. Doamne, avea să dau un hit în tine, știi? Ce era? Nu înțeleg, de ce folosesc ăștia armă? Că sunt perle pe mapă, știi? Îl bat pe hero. Easy hero. Mi-a arătat el mie timp, că nu știu ce, că nu știu. O bag în gheseală, cu jos. Mănâncă pe lume. Nu bagă-te mă la gheseală, că nu mă bați pe mine. Bagă-te mă, dar vino și tu, nu fugi. Se bagă la gheseală, stai să mănâncă pe lume. Dă-l în sără și eu că fuge. Asta poate nu se strică. Dar fuge, bă, da, totuși că e hero, dar fuge. O dat fail, mă. Știi? Da. Că tu de pe mine că-i strică. Bun? Bine. Mă enervează hackerii ăștia. Nu știu de ce, dar vin cu hack-uri și cred că te bat, dar tot le dă disconnect. Mă blec. Mai ales ăștia cu Anticnopec și Chilaura. Mamă. Ce lag. Eu gen pe serverul meu. Ia mă, și ăsta face reclamă. Piton, pe piton. Nu s-a piton, că dai mie. Nu știu. Că tu nu dai în prietenul meu, mă. Bă, dar tu te iei de el, mă. Bă, da, voi vă las de el, mă. Ți-a dus casca. Știu. Stai să le iau eu pe ăsta. Le iau eu pe asta, mă. Nu! Te-a aruncat în void? Nu, am dat pe ele. Eu mă bag cu ăsta. Are anti-PB? Are. Ăștia au lag și pot să crezi că au Anticnopec, dar n-au. Ce lag-i, mă, să mor eu. Bă, bere pe 2 minute. Că te mor. Ok. Da, acum fac 2v1. Doamne. Să-mi schimb eu setul. Gata. Bă, lasă că pun eu o pesă pe fundal dacă vrei tu. Cristi, mă, cât... Cristi-mă cât e jos? Stai că... Deci m-am omorât, bă, și n-aveam mărul. Și n-aveam nici... Și aveam și lag. Bun, Cristi. Mi se duce perla peste vreo 3 secunde. După ce o dau eu.
Intră încă, unde mă? Care dată în tine pe toate te bat. Stai. Bă, ăștia că dăm 10 că îți dau o din ăla mă dat. Da. Îi dai topor cu șarne 10. Să dau eu la 1 10 că îmi dă topor cu șarne 10. Să nu mă, îi dau 100 de K. Jache. Nu joc încoace. Bă, dar mă Bă, enervează dar că am ăsta și are- lag și vin și ăștia 2v1. Că dar rău. E el. Dus. Asta că pune o peste. Ai chill așa. Că îți face lăcuț. De la ce pesă poți să-ți iei copyright? Astea mai cunoscute, nu știu. Păi ai... Păi ea îmi dă dură bani. Unde bani, mă? Bă, Cristi, mă, cât e? De ce dai tu un prietenul meu, mă? Cristiano, dar nu se iei de mine. Că mine nu dă. Nu dai, mă. Că nu dai. Nu, stai, mă, ia stai să bag eu tank-ul. Dar e lag infect. Lasă că la e meu. Lag de pușcă tot. Ce mă enervează. Să dau mă două lași, hituri mari. bă, să mă lași să fac 1v1 cu Cristi. Ok. Cu totul că am lag, dar nu. Nu, dar nu ai lag. Oh, Cristi, voi faceți unul. Bă, e Cristi acolo de unde ții perle, jos. Ok. Stai că mă bag cu el în ghesuială. Să vii tu să-i dai, că eu nu o să mă bag. Pe cer că de la spawn jos. Cristi, nu câtă... Da, really, mă, really. Nu puteți voi da 1v1, că trebuie să dați 2v1. De fricoși ce sunteți. Să-mi iau stai că n-am. Da. Acolo de la perle. Hai că eu l-am luat pe celălalt. Cristi, Bă, dacă tu vezi nu clipul, vezi ești slăban. L-ai bătut? Ha? Îl bătui? Nu, dar îs la Bătut. spawn. Deci Nu. faină textura. Vine asta pe mine și după fugi. Asta e textura. Red Default Edit. Edit by Mr. Cress. Nu știu. Am și o redu. Ai și tu? Eu cerut-o mulți, da. Na. Nu mă, dar vin ăștia pe tine. Dau un hit și după fug. Cum ar fi? Așa face și Cristi. Slăban. Unde? Ia-la și pe Desan. Na, blet. Hai nu ve unul pentru clip, vrei? Stai un pic. Am un lag. Vin acolo la perle. De unde ți la locul ăla, la înghesuială. Sau unde vrei tu. Băi, deci ce lag am să mor eu? Deci nu mai joc pe Gamester Veci. Nu, dar vreau să mă apuc de alt server, că pe GameStar n-am. Lag effect. Și mai sus și hacker peste hacker. Eu că m-am apucat de GameStar, nu, la început nu era lag, dar după a început să fie lag. Hai de capul meu. Nici măcar nu știu în care dau. Mă bag cu 3 deodată. Sau 3 mine deodată. 1 easy, 2 easy, m-al bat și pe a 3, da. Gata, easy. Face asta reclamă. Bă, Vine o swag încoace. Swagger. Swagger.
Swagger, nu te las să scapi. Alea, acțiune. Vreau să filmez și eu, dar am lag mare. Da, și eu am lag. Gigi? Stai, mă. Dacă nu e... Mor. Sau nu? Hai că ți bate-o pe toți. Ți bate-o pe toți. Ia-l tu pe Cristi, mă, cât ia-l tu pe Cristi. Îl iau eu pe ăștia. Lăsați-mă că fac 1v1. Eu ți-l iau pe ăsta. L-am luat de acolo. Eu ți iau pe toți. Că nimeni nu are voie să dea în tine. Ia. Lasă, boss, că pot singur. Cristi, mă, că nu dea nimeni. Bă, stau mâncați, mă rupești încă i-am dat easy. Bă, dar Denis ăla se mai bagă mult. Am dat fail. Să mor tu că am dat fail. Of. Cristi, mă, Cristi, mă, unde ți perla? Unde ți perla? L-am bătut. Cristi, mă, l-am bătut. Ce-a salvat? Deci un lag, mă. Hai de cap, mă. Boss. Cred că mă las de gangster să moră. Mă enervează. Nu vrea să mă Aici. las, gen la 1097 de kilori, n-ar vrea să mă las. Pe Skype pe VP-ui ce ui, da, să vezi pe Bad Wars. Hai de cap, mă. E lag mare? Hai de capul tău, că n-ai cum să joci, te dă înapoi, mă. A, da, juca odată, frate meu. Zombiță, mori. Mori în chinuri. Eu mă bag cu ăștia la ghesuială, știi, ca în topor. Săracul Cristi. Da, pe toți. Săracii. Stai, mă, Săracii că mă de... prinde Și am asta. multe seturi, am 5 seturi la mine. Și eu am. Nu, dar de la mine toate sunt Pro 4, am Breaking 3, Tron 3. Și la mine sunt Pro 4 în afară de căști. Și de doi boți. Mai am încă și Ender Chest încă 3 seturi. Le dau easy. Prea ușor. 101 kg-uri. Am 100 de kg-uri. Am 1100 de kg-uri. Dă 2 fei. Da. Unul și aruncă arcul. Bă, da, mă, eu aveam browser, porni. Asta că pun pe mic. Da, la sunet. Sunet încet. Mă uitam și eu, deci am lag, mă. Da, și eu. Am de rupt mereu pe la mine. O să mor. Dăm ce sunetul. Să nu se audă dita mai piesa. Am? Ce mai place Pune- găbiță să joace cu autoclickeria. Combo, băi. Combo. Ține-mă. Eu nu înțeleg de ce ai jucat cu hack, mă. Unii joacă cu hack, dar nu înțeleg de ce joci cu hack. Mor. Că cu hack nu te ajută la multe. Mă, cam și la guță. Noi înainte jucam cu Lebi modul, știi? Înainte, de mult. Când Gamester-ul de-abia era pe la primul wipe. Serios, Păi, aveam- vin 2v1. Unde? Ai futut-ți Cristi MCT-ul. Treci pe el. Nu, Cristi. Nu dai tu pe prieten. Stai să mă înghepă. Stai să mă bată. Da, tu da mai, dați mult pe prietenii mei, mă. Bă, eu Bă, dădeam băgam în pe... cine. Ți le iau eu pe King ăla. Ți iau eu pe toți. Am Cristi, Bă, am. nu mai am seturi.
Nu, mă, dar fug. Fug când vine jos tot fug. Păi dau un jitter click. Eu înainte eram cel mai repede pe rev, știi? Eram full ender chest de kit-ul Da, Dragon. pe revui Mă fix. bătut când băgam... Mă bătut când am băgat gapple-ul. Ah, Mă, că lag. deci băi, un lag. Mamă. Trebuie să repar setul. Mă duc la shop când le repar. Mi-a furat la skin-ul, lol. Mamă, ce lag. Skin-ul care îl aveam înainte. Ca să dau să-mi iau mereu cu... Punem asta aici. Cu ce joci cel mai mult, cu sabia? Da. Nu stau eu un ceas să-mi fac topor. Nu, gen, eu înainte cumpăram topoare, dar nimeni nu vendea, știi? Pe ăsta am stat eu 10-15 minute și mi l-am făcut pe stau pe. Eu căzut smite 5 pe el, n-am efficiency. Am jucat de stingem breaking 3 și smite și smite 5. La smite-ul știi cum sparge armura, dau un hit, îl lăs la 80 sau la 90. Bă, da, că tu full kill-uri, mă, da. Bă, ăsta mă bate și am... Deci mă enervează, mă. Mă bag cu ăștia. Mamă, ce le dau. Mamă. Mor. Păi cu lagul ăsta nu lasă mor, știi? Dar mi se mai deconectează mouse, că nu e din ăla, nu e prin fir, știi? Aha. Văzut eu că e mai bun ăsta, dar na. Înșelai. Mai veni și ăsta la altul. Mai bine ies de aici. Face că mă cheamă jos și fuge, știi? Veniți mă încoace că am nevoie de kill-uri. Fac 2000 de... Câte kill-uri ai? 2 ca jumate aproape. Acum, tu de când te-ai apucat de Gamestar? De o săptămână. Săptămână? Da, mă. De o săptămână, da. Nu m-am apucat de o zi. Și am 1000 de kill-uri și ender chest full cu iteme. Dar gen n-am mai jucat pe Gamester de vreo 3 zile. Eu știi ce fac? Fac cel mai mult, stau AFK și gen, știi cheile alea care ți le dăm? Da. Nu știu câte la voturi. Stau AFK și fac cu stack-urile din alea și le pun pe AHM cu 10k și toți le cumpără. Că am vândut vreo 20 de stack-uri am vândut. Stau o zi și na. Hai bate tu. Eu sunt toporul, mă duc pe el. Cine? Pe cine? Vezi că e unul pe la spate. Da, de 2 perla. A fost pe fază. Da. Cu lagul ăsta am pe... Max. Mi-am ales și eu zi să filmez pe Gamester. Nu dai mă, stai aici. Ia, mai mă și pe ăsta. Bă. Da, ăștia pe tine. Da. Măcar ai acțiune în clip, știi? Da. Dar pe Play eu țin minte că era lagul mai mare. De la ăla, cum îi zicem, clanuri. No, nu-i ca pe Gamester. Deci, play era ca lumea. Nu, dar pe Play era lag de la ăla, după ce l-a scos nu era pic de lag. Îmi plăcea după. Vino încoace. Poate cine știe, te apuci de serverul meu, că e bine configurat și nici n-am lag. O stilare după ce filmezi. Ce server ai?
Skype PvP. Configurat maxim. N-au e pic de la fel. Și nu e niciun bug. Mi se pare, da, e doar unul care gen dacă mori, îți arată fail the world. Dacă cazi voi, îți arată fail the world. Nu că ai murit. Dar după le editezi, eu nu știu, ți-ar scaut un scripter din care știe. Mamă! Ce nab! Nu ce face PvP deloc. Copilul. Tu ai început, tu când termini de filmat? După. Gen cât ai filmat? Hai dăm spawn. Filmez de vreo 25 de minute. Stai mă. Cum ceva și nu găsesc. Hai tot acolo sus. Serios. Dau fail. Scăpai. Cam Sunt atât a trei fost episoade. și cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. În următorul... Da, să nu uitați să dați like multe like-uri. Multe. Da, Like-uri peste like-uri. 30 de K. Și subscribe. Să fac domnul multe. Da. Ce faci, mă? Foarte Ce multe. faci, mă? În episodul următor cred că nu o să am atâta lag. Sper, de fapt. Și nu știu dacă o să mai joc pe Gamester. Nu știu, mai văd eu. Salutare!